Bine v-am găsit și un salut! Vă iubesc, vă ador, vă pup! Bine ați revenit la Povești cu Clownela! Astăzi vom citi dintr-o carte, vă zic acuși titlul. E vorba de o prietenie între cineva foarte, foarte, foarte mare. Ia să vă știți voi oare care e cel mai mare animal de pe pământ. Bine, e vorba de un mamifer. Locuiește, trăiește și există în apă, în oceane, pentru că este imens, ajunge până la 170 de tone. Despre cine este vorba? Cine? Cine, haideți! Exact, e vorba de balenă. Și pe cealaltă parte, vă ziceam că cineva foarte, foarte mare, balena, și de cealaltă parte e cineva care are o cochilie în formă de spirală și îl întâlnim peste tot. Bine, există specii care locuiesc și există pe pământ, sunt alte specii care există în apă. E vorba de... Mai tare că nu vă aud, e vorba de... Melc, exact. Iar povestea de astăzi se numește simplu, Melcul și Balena. Care e aventura lor? Aflăm chiar acum. Melcul și Balena, o carte de la editura Cartea Copiilor, cartea găsită pe rafturile librăriei Cartego. Mulțumim mult, Cartego, că aveți grijă să aveți cărți minunate pe rafturi. Și apropo, trebuie să vă anunț că toți cei care urmăriți acum acest video, în luna iunie 2020 beneficiați de 15% reducere la tot ceea ce are Cartego în magazin. E vorba de cărți pentru copii, cărți pentru adulți, cărți de tot felul, jocuri și ateliere pentru toată lumea. Spuneți codul promoțional Clownela și beneficiați de 15% reducere. Bun, Melcul și Balena. O poveste în rimă, și e destul de haioasă. Despre ce este vorba, aflăm chiar acum. Haideți, ne facem comod să înceapă povestea. Aceasta e povestea cu un melc ce a fost odată și o balenă mare, albastră, cocoșată. Aceasta e stânca neagră ca fumul de vapor și acesta este melcul, cel iute de picior. El se târa pe stâncă cu cochilia în spate și se uita la mare, la navele ancorate. Și cum se uita, smiorcăind, a oftat. Ce adâncă e marea și pământul, ce lat! Ce-aș porni în larg și eu! A oftat el din greu. Aceștia-s ceilalți melci, ce lipiți stau de stâncă, să nu-i zvârle vreun val în cea mare adâncă. Și îi spun melcului nostru cel iute de picior: de stâncă țin-te bine, ia așezi tu bineșor. Dar melcul cel mic, suspinând, a zis tare: știu, autostopul îl voi face pe mare. Acesta e mesajul ce lăsatul la în cale melcul nostru cel micuț, scris cu o dâră de bale, o dâră de argint, caligra întortocheată, ce spunea: vreau să dau lumii roată. Uite așa a scris melcul, aici, da? Vedeți? Vreau să dau lumii roată, a scris pe stânca cea neagră. Să vedem ce se întâmplă mai departe. Aceasta e balena, ce într-o noapte cu stele a venit pe mareie, înotând pe sub ele. O balenă imensă, cu cocoașă în spinare, ce a cântat pentru melc o frumoasă cântare. Despre ghețuri sclipind, galerii de coral, despre stele căzând într-un val colosal. Iar această coadă este a balenei din poveste. Din marea înstelată și-a săltat coada bine și a zis către mel: ai în lume cu mine, a zis balena. Oare ce-a răspuns melcul? Aceasta e dezlănțuita mare, ce se întinde fără de hotare, în care balena înoată, ghiciți cu cine pe coadă? Exact! Aceasta e dezlănțuita mare, ce se întinde fără de hotare, în care balena înoată,
Ghiciți cu cine pe coadă? Corect! Cu melcul nostru pe coadă! Spre turnuri de gheață și stranii coclauri, unde munții-s de foc și nisipul de aur. Acestea sunt valuri mânate de vânt, ce se sparg în spumate cu stropi împroșcând. Micul melc, ce de coadă stă lipit să nu cadă. Acestea sunt întinsele caverne, sub marea ce deasupra lor se așterne, unde peștișori vărgați, cu pufoase aripioare și rechini cu dinți rânjiți între fălci îngrozitoare. În jurul balenei înoată, balena cu melcul pe coadă. Acesta este cerul, care se întinde sus, din zare în zare, albastru uneori și plin de soare, iar alteori fierbând ca o vâltoare, cu fulgere cel înspăimântă tare. Pe micul mel, ce de-a balenei coadă, se ține bine, nu cumva să cadă. Aici, se uită la cer, la pământ și la mare, la valuri, caverne, nisip sclipind în soare. Se uită uimit și într-un târziu îi spune balenei: cât de mic pot să fiu! Dar a sosit apoi ziua în care balena a pierdut drumul pe mare. Se întreceau într-o cursă niște bărci cu motor, răscolind marea toată cu zbuciumul lor. Balena s-a speriat de tumultul infernal, ce a făcut-o să noate prea aproape de mal. Aceasta e mareea. Se retrage îndată. Iată. Apropo, ați putea da la căutare să vedeți ce înseamnă maree și să-i întrebați și pe părinții voștri ce înseamnă maree și cum se retrage marea și cum apoi vine înapoi. Iată. Balena a ajuns la mal, vedeți? Și marea se retrage. Mareea. Și aceasta e balena. În golf eșuată, strigă melcul: înapoi, înapoi, fugi în apă din nisip! Iar balena: sunt prea mare, să merg pe pământ, nu-i chip. Melcul se simțea nevolnic și mai mic decât oricând. Știu, zise pornind târâș, căci brusc îi venise un gând. Nu pot să dau greș de fel, zise melcul mititel. Iată. Balena noastră a rămas acum pe nisip, nu mai e în apă. Și ea nu se poate deplasa fără de apă. Ăsta e clopoțelul școlii, ce de golf nu e departe. Sună să vină copiii de la joacă, iar la carte. Aceasta e învățătoarea, ce cretă în mână o ține. Și copiilor le spune: liniște, ochii la mine! Iar asta e tabla neagră ca fumul de vapor. Și aici e melcul nostru cel iute de picior. Melcul, melcul! Strigă toți arătând spre tabla mare. Iar fața învățătoare e cuprinsă de paloare. Uite! Strigă iar copiii. Ceva în urma lui apare. Acesta e mesajul ce lăsatul în cale, melcul nostru micuț, scris cu o dâră de bale, o dâră de argint, caligra întortocheată, ce spune: balena trebuie salvată! Copiii au citit și cum credeți? Ce se întâmplă mai departe? Aceștia-s copiii, de la școală ei vin, au chemat pompierii să sape un bazin și să-i toarne balenei apă rece din plin. Iată, copiii aleargă, vin pompierii și aici e operațiunea de salvare a balenei. Hai să vedem. Aceasta e mareea, ce în golf iarăși vine. Aceștia sătenii strigând: ura, ce bine! Iar balena și melcul merg pe drumuri marine. Balena a ajuns înapoi în mare. Așa. Înapoi către stânca ce-n port încă stătea, cu cirada de melci lipiți încă de ea, care au spus:
a trecut timpul parcă în zbor. Și, o, ce-ai crescut, te-ai făcut mărișor, îi spuneau Melcului. Iar balena și Melcul le-au spus tuturor minunata poveste a drumului lor, despre ghețuri sclipind, galerii de coral și stele căzând într-un val colosal, despre cum un melc mic, chiar de-i firav, tot poate să salveze o balenă cu cocoașă în spate. Apoi, coada din apă, balena scoțând, au prins să se urce pe coadă-i curând, melc după melc, după melc, după melc, rând pe rând. Și cântând ca matrozii, toate pânzele sus, pe coada balenei, pe mare s-au dus. Așa, haideți să vă arăt ultima imagine. E vorba de balena cu mai mulți melci pe coadă. Uite așa, melcul și balena. Atunci când crezi că ești prea mic și nu poți să ajuți sau sunt lucruri care nu le poți face, să știi că poți încerca și lasă creierul tău să genereze idei. Cine știe, poate îți vine o idee grozavă exact așa cum a făcut-o melcul în această poveste în care un melc a salvat o balenă albastră cu o cocoașă în spate. V-a plăcut povestea? N-am auzit. V-a plăcut povestea? Foarte bine, și mie mi-a plăcut. Și e o povestioară cu lecție frumoasă în ea. Eu vă aștept cu mare drag și mâine la o nouă poveste. Acum, neapărat, repede, repede, unul câte unul. Punem like, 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 like și inimioare. Ia să văd, inimioare, inimioare, inimioare. Abonați-vă neapărat la canalul nostru YouTube, Trupa Planeta Clownela, să știți că ne găsiți și pe Instagram Clownela și pe Facebook Trupa Planeta Clownela. Acolo vă așteptăm, vă îmbrățișăm și vă transmitem pupici plini de iubire. Eu, Clownela, vă spun la revedere și un salut! Vă iubesc, vă ador, vă pup! Pa, pa!